Mucenicii Tăi, Doamne, întru nevoințele lor, cu nunile nestricăciunii au dobândit de la Tine, Dumnezeul nostru, că având tăria Ta, pe chinuitori au învins, zdrobit au și ale demonilor neputincioase îndrăzniri. Pentru rugăciunile lor mântuiește sufletele noastre, Hristoase Dumnezeule. Apa, trecând-o ca pe uscat și din răutatea Egiptului scăpând, israeliteanul striga, izbăvitorului și Dumnezeului nostru să-i cântăm. Sfinte mucenice, Luchilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Te laud pe tine, Sfinte mucenice, Luchilian, ca pe o slugă a Dumnezeescului cuvânt și laudă a mucenicilor. Pentru aceasta, dăruiește mie curățire și tămăduire de cele rele prin rugăciunile tale. Sfinte mucenice, Luchilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cu tot cugetul și sufletul te-ai ținut de tot întru dragostea lui Hristos și ai disprețuit înșelăciunea și slăbiciunea idolilor înțelepte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, mai mult decât toată mărirea cea de pe pământ, dorind dumnezeiasca slavă cea prin chinuri, te desfătez întru cele cerești veselitoare ale slavei celei neîmbătrânite de Dumnezeu fericite. Și acum, și pururea și în vecii veciilor, amin. Tu e scara pe care a văzut-o Iacov, născătoare de Dumnezeu, căci prin tine s-a unit cuvântul cu cei de pe pământ și a tras către înălțime ființa pământenilor. Sfinte mucenice Luchilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Iuda a vândut iudeilor celor ucigași de Dumnezeu pe Mântuitorul Domnul Hristos, iar acum iudeii te vând pe tine celor fără de lege. Sfinte mucenice Luchilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ispitindu-se zavisnicul să te amăgească cu cuvinte momelnice pe tine, s-a arătat împroșcat de cuvintele tale ca de niște pietre, purtătorule de chinuri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Sfeșnic prealuminat, te-ai făcut celor ce s-au nevoit împreună cu tine, povățuindu-i la lumina dumnezeștilor cărări, ale desfătării celei de acolo. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin, pe tine, Stăpână, te rog să-mi faci mie milostiv la ziua judecății pe Cel ce s-a născut din tine prin rugăciunile tale. Tu ești întărirea celor ce aleargă la tine, Doamne, Tu ești lumina celor întunecați și pe tine te laudă Duhul meu. Auzit-am, Doamne, taina economiei tale, înțeles-am lucrurile tale și am prea slăvit dumnezeirea ta. Sfinte mucenice Luchilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Strălucit ai cu cuvintele tale și ai luminat lumea cu chinurile tale, iar împotrivirea tiranilor o ai gonit ca pe o negură fără de stare. Sfinte mucenice Luchilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Îndreptându-te întru Hristos, te-a arătat prin credință nou Avram, precum el odinioară, căci prin cunoștința ziditorului tău te-ai lepădat de toată deșertăciunea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, câștigându-te pe tine credincioșii, pierzător înșelăciunii și tămăduitor patimilor celor cu dureri, toți ne împărtășim de tămăduiri, mărite mucenice. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. Mai presus de cuget este taina zemislirii tale, Maică Fecioară, căci primind în pântece pe Dumnezeu, l-ai născut în chip de negrăit. Luminează-ne pe noi, Doamne, cu poruncile tale și cu brațul tău cel înalt, pacea ta dă-ne-o nouă
iubitorule de oameni. Sfinte mucenice lui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Hristoase, Cel ce e singurul doctor al sufletelor și al trupurilor noastre, tămăduiește durerea patimilor mele cu rugăciunile mucenicilor. Sfinte mucenice lui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Floare sfințită, prin lucrarea Duhului te-ai arătat, mucenice mărite, făcând a odrăsli nerodirea prin nevoințe. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, având în inima ta cuvinte de viață înțelepte, amărgirile tiranilor le-ai omorât cu împotrivirea ta, pururea pomenite. Și acum, și pururea și în vecii veciilor, amin, avându-te pe tine zid nesfărâmat, liman și întărire, nădejde și dumnezeiască armă, ne mântuim, Maica lui Dumnezeu preacurată. Sfinte mucenice lui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Înălțându-ți după gând dorirea sufletului cea dumnezeiască, cu îndrăzneală ai alergat de bunăvoie către focul cel al tiranului și ai fost păzit cu roa Duhului, împreună cu pruncii, viteazule purtătorule de chinuri. Sfinte mucenice lui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. De învățăturile tale, înțelepte mucenice, întărindu-se și Paula, tare s-a îmbărbătat împotriva vrăjmașului și a primit cununa dreptății din mâna lui Hristos, Cel ce îngăduie nevoințele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Văzând vrăjmașul, neînduplecarea ta, tare ca muntele Sionului, n-a putut îndura, ci cu totul s-a rușinat și, fiind călcat de către tine la pământ, a fost drobit în priveliște cugetătorule de Dumnezeu. Și acum, și pururea și în vecii veciilor, amin, zămislit ai cu adevărat în pântecele tău pe dumnezeiescul cuvânt și l-ai născut pe el mai presus de fire, pe care, prin rugăciunile tale, înduplecă-l să mântuiască de primejdii pe toți robii tăi, prea curată. Curățește-mă, Mântuitorule, că multe sunt fără de legile mele, și mă ridică dintr-o adâncul răutăților, rogu-mă, căci către tine am strigat și mă auzi, Dumnezeul mântuirii mele. Ceata, cea cu număr de 5 a sfinților mucenici, cea strălucită, care luminează Biserica lui Hristos, adunându-ne astăzi să cinstim sfânta prăznuire a pomenirii lor, bucurându-ne, căci ca niște tari pătimitori și slugi ale lui Hristos, stându-i înainte, neîncetat se roagă pentru noi toți. Tinerii, cei ce merseseră în Iudeea, în Babilon, oarecând, cu credința treimii, văpaia cuptorului o au călcat cântând, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Sfinte mucenice lui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Dinpreună cu Pavel strigai, mucenice, nu mă va despărți de dragostea lui Hristos nici primejdia, nici întristarea, nici sabia, nici flămânzeala. Pentru aceea și strigai, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Pe piatra mărturisirii, întărindu-ți dumnezeieștile tale picioare, te-a arătat neclintit de tulburarea valurilor, pentru aceea și strigai, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Și acum, și pururea și în vecii veciilor, amin, cu rugăciunile tale, preacurată Maica lui Dumnezeu, să ne izbăvim toți din patimi și primejdii și din nevoi și de bolile cele de multe feluri, strigând, Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat! Sfinte mucenice lui Chilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Sădindu-te
cu adevărat pe lângă dumnezeștile izvoare ale credinței Domnului, te-a arătat pom aducător de viață prea fericite. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh Domnul. Pătimitorii, fiind înfrumusețați cu podoaba cinstitei mărturisiri a lui Hristos, au primit cunună din cer după vrednicie. Și acum, și pururea, și în vecii veciilor, amin, ridică-mă, Maica lui Dumnezeu, pe mine, cel ce sunt împlântat și căzut în lucruri de dureri, ca să te slăvesc întru toți vecii. Să lăudăm, bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului, cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Pe Împăratul Ceresc, pe care laudă oștirile îngerești, lăudați-l și îl preanălțați întru toți vecii. Sfinte Mucenice Luchilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Văzând astăzi pe mucenicii lui Hristos ca pe niște grădini cuvântătoare și flori foarte mirositoare, cu cinste să-i mărim. Sfinte Mucenice Luchilian, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Arătându-se mucenicii cu adevărat luceferi Bisericii lui Hristos Dumnezeu, strălucesc cu lumina mărturisirii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Cel ce vindești toate durerile patimilor, tămăduiește și mie acum durerea, prin rugăciunile purtătorilor de chinuri, iubitorule de oameni. Și acum, și pururea și în vecii veciilor, amin, pe tine te avem credincioși zid și acoperământ și liman nevifărât, prin care ne și mântuim preacurată. Cu adevărat născătoare de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, Fecioară curată, noi cei mântuiți prin tine, cu cetele cele fără de trupuri, slăviindu-te pe tine. Cu focul, împreunându-te, nici acum nu te-ai ars, o Sfinte Mucenice Luchilian, viteazule, pătimitorule, căci ai avut rouă de la Dumnezeu care te răcorea. Pentru aceasta, veselindu-te, ai săvârșit nevoințele cele mai presus de fire cu sfinții tineri, cu care dinpreună aduți aminte de noi. Maica lui Dumnezeu, te știm toți pe tine, ceea ce te-ai arătat Fecioară cu adevărat și după naștere. Noi, cei ce cu dragoste alergăm la ta bunătate, că pe tine te avem păcătoși și folositoare, pe tine te-am câștigat într-o ispită mântuire, ceea ce ești cu totul fără prihană. Văzându-te, Hristoase, Maica ta cea preacurată, mort pe cruce, întins, striga, Fiul meu, cel ce ești împreună fără de început cu Tatăl și cu Duhul, ce este aceasta de negreit a ta rânduială, prin care ai mântuit înțeleaptă zidire a mâinilor tale, cele preacurate? Pentru rugăciunile Sfântului Mucenic Luchilian, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.